Bun găsit! Sunt Penina Cirț și astăzi la Oameni și Povești descoperim împreună o nouă poveste de viață. În urmă cu 30 de ani a rămas văduvă când soțul ei a murit într-un teribil accident de mașină, după ce se întorcea dintr-un turneu de muzică din străinătate. Era șomeră, avea 2 copii și era însărcinată cu cel de-al treilea. Nu a avut timp să se lamenteze. După o săptămână de la moartea soțului, s-a angajat. Trebuia să-și întrețină familia și să fie mamă și tată pentru copiii ei. A luat-o de 7 ori de la capăt și a mers mai departe. Astăzi este secretar de stat în Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Aflăm chiar acum cine vine la Oameni și Povești. Florica Cherecheș este un campion al noilor începuturi și o persoană foarte luptătoare. În urmă cu 30 de ani a fost primul moment de răscruce în viața ei. Fusese disponibilizată din postul de inginer mecanic după 8 ani de muncă în fabrica Înfrățirea din Oradea. Când era însărcinată cu al treilea copil, soțul ei a murit într-un accident de mașină, la vârsta de 35 de ani. Era șomeră, cu 2 copii de 8 și 6 ani și însărcinată în 5 luni cu al treilea copil. Echilibrul personal, familial și profesional, totul îi fusese dat peste cap. Dar s-a mobilizat și a luat-o singură de la capăt cu 3 copii. A lucrat ca profesor de muzică, traducător, iar timp de 12 ani a fost director executiv al Asociației Integra Oradea. În 2012 a fost viceprimar în Oradea, apoi până în 2020 a parcurs 2 mandate de deputat în Parlamentul României, a ocupat funcția de vicepreședinte al Comisiei pentru Învățământ din Camera Deputaților și a inițiat peste 100 de propuneri legislative, iar 30 dintre acestea au devenit legi. Are un master în economia socială, iar în prezent Florica Cherecheș este președintele Autorității Naționale pentru Drepturile Persoanelor cu Dizabilități, Copii și Adopții din Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Florica Cherecheș s-a recăsătorit și are 4 copii, este bunica 8 nepoți și rețeta pe care a aplicat-o adesea în viața ei este credință în Dumnezeu, încredere în sine și muncă multă. Astăzi la Oameni și Povești o cunoaște mai bine pe Florica Cherecheș. Venea acasă, conducea, era singur, se pare că a dormit la volan, era seară târziu și a intrat pe contrasens într-un tir. Și la 35 de ani, în culmea succesului, fiind o personalitate deosebită culturală și nu doar, a plecat și m-a lăsat, eu aveam 31 de ani, eram șomeră și aveam, cum obișnuiesc să spun, 2 copii și jumătate, pentru că eram însărcinată cu cel de-al treilea copil. A fost un moment foarte dureros, că am plâns cu toții și am mers pe aceeași linie, că Dumnezeu o să aibă grijă de noi. Nu știm ce se va întâmpla cu noi, nu știm cum va fi, nu știm cum vom merge înainte, dar Dumnezeu va avea grijă de noi. Durerea ei cea mai mare era că tatăl ei mult adorat n-o văzuse școlăriță. Și mi se trezea de multe ori noaptea plângând: tata nu m-a văzut școlăriță. Și acum îmi provoacă emoție această amintire, pentru că împărtășam cu ea acea durere. Copiii au suferit, însă cred că foarte mult i-a ajutat credința în Dumnezeu și pe ei. Am acceptat foarte curând că a fost voia lui Dumnezeu să se întâmple și îl provocam pe Dumnezeu, cerându-i să îmi arate că într-adevăr este Dumnezeul văduvei și al orfanilor, așa cum scrie de foarte multe ori și promite în Biblie. Vreau să fiu acolo unde mă vrea Dumnezeu la momentul potrivit, pentru că eu știu că întotdeauna cu credință în Dumnezeu, cu încredere în mine și cu muncă multă, voi fi în stare întotdeauna să o iau de la capăt. Am revenit în platoul emisiunii Oameni și Povești și o am alături de mine pe Florica Cherecheș. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Vă mulțumesc tare mult pentru că mi-ați răspuns invitației și
Știu că sunteți foarte ocupat, aveți un program destul de încărcat și mă bucur că astăzi putem să vorbim și să ne împărtășiți din experiența dumneavoastră de viață, o poveste de viață care ar trebui scrisă într-o carte. V-ați gândit? M-am gândit la asta și răspund invitației de a vorbi despre viața mea și o fac cu toată libertatea, tocmai pentru că știu că ea poate să încurajeze și știu că încurajează, pentru că mi-am mai relatat povestea vieții și în articole de revistă, am vorbit despre asta în spațiul public și am primit feedback de la foarte multe femei care au spus că au fost încurajate, pentru că n-aș vrea să se uite la mine cineva și să vadă doar ceea ce sunt acum. Am trecut prin foarte multe și cred că dacă apar încercări și nevoia de a o lua de la capăt, întotdeauna o persoană și o femeie găsește această putere, cum spuneam, în primul rând de la Dumnezeu și apoi cu încredere în propriile forțe. Aș vrea să ne întoarcem în timp. 27 septembrie 1991, o dată care v-a marcat total parcursul vieții, v-a marcat psihic și din toate punctele de vedere, o tragedie în familia dumneavoastră. Soțul dumneavoastră, în vârstă de 35 de ani, s-a stins într-un mod subit. Vă rog să ne spuneți ce s-a întâmplat atunci mai exact. Da, 27 septembrie 1991 a fost cea mai adâncă vale din viața mea, când într-o sâmbătă după masă am primit vestea că soțul meu, pe care l-așteptam să se întoarcă după 2 luni în care fusese plecat în străinătate la concerte, el era violoncelist și profesor de violoncel, profesor la liceul de artă, era solist, concerta, a avut un accident și a murit acolo pe loc în Austria. Venea acasă, conducea, era singur, se pare că a dormit la volan, era seară târziu și a intrat pe contrasens într-un tir. Și la 35 de ani, în culmea succesului, fiind o personalitate deosebită culturală și nu doar, a plecat și m-a lăsat, eu aveam 31 de ani, eram șomeră și aveam, cum obișnuiesc să spun, 2 copii și jumătate, pentru că eram însărcinată cu cel de-al treilea copil. Cum ați aflat vestea? Deci, în sâmbăta respectivă, cine a venit să vă anunțe despre decesul soțului dumneavoastră? Am primit vizita a 2 persoane de la poliția municipiului Oradea, de fapt de la poliția județeană, care m-au invitat să le fac o vizită la sediu peste 2 ore aproximativ, nu mi-amintesc exact ora, și m-am dus, nu știam despre ce e vorba, dar mă gândeam că nu poate să fie ceva bun. Soțul meu, în mod normal, ar fi trebuit să ajungă cu o zi înainte acasă sau măcar în dimineața aceleași zile, pentru că noi în acea sâmbătă eram planificat să ne ducem la o nuntă. Și chiar nu știam ce se întâmplă, că nu mai ajunge, dar nu erau telefoane mobile atunci, chiar și conexiunile telefonice pe linie fixă erau perturbate, erau ceva probleme și deci nu am știut nimic. Și ați ajuns și am ajuns la poliție și acolo mi s-a spus că soțul meu a avut un accident cu o seară înainte și că a murit în acel accident. Nu mi-a venit să cred, pentru că e o veste pe care o primești ca pe un trăznet, adică e ultimul lucru la care te gândești, nici măcar nu poți să te gândești, nici măcar nu este ultimul lucru, e în afară de orice fel de închipuire să primești o astfel de veste când tu ai cu totul alte planuri și când ești într-o astfel de situație. Nu fusese bolnav în viața lui, avusese mult succes pentru că era un foarte, foarte bun violoncelist, era dirijor de câteva coruri, era profesor și dintr-o dată am primit această veste. A fost dureroasă și a fost șocantă. Am primit foarte puține informații. Era într-o sâmbătă după masă, mi s-a spus că ei au primit vestea de la București, că ambasada României a anunțat pe linia de Ministerul de Interne în București și că vor afla mai multe la începutul săptămânii viitoare și atunci mă vor informa.
Ce ați făcut mai exact? Practic trebuia să aduceți trupul neînsuflețit al soțului noastră în țară, procedurile au complicate, noastră dați în România, însărcinată. Cum mai ales că la acea vreme, ca să mergi în Austria, trebuia să ai viză. Asta presupunea un drum pentru a obține viza pentru mine la București, însemna să-mi las cei doi copii acasă și era ultimul lucru pe care aș fi vrut să-l fac, pentru că, vă dați seama, copiii mei se agățau de mine, eram singurul părinte care era mai rămas. Ce am făcut? Chiar în acea după masă nu m-am întors acasă de la poliție, ci la o prietenă, la o familie în vecini. Și ei au sunat un prieten comun din Viena, pe care l-am rugat să se informeze, să ne spună mai multe, pentru că eu știam doar ziua, ora și locul decesului. Și el s-a dus direct acolo, a aflat ce s-a întâmplat și mi-a promis că se va ocupa de toate formalitățile, partea de recunoaștere, de făcut acte, și a făcut chiar mai mult decât atât. A doua zi, la biserica la care el mergea, a făcut un apel la membrii bisericii să mă ajute financiar, expunând situația mea, că practic nu aveam niciun venit, și știind că tot acest demers de a aduce trupul neînsuflețit în țară costă și a costat probabil foarte mult. Niciodată nu am aflat costul, pentru că nu mi-a revenit mie din fericire. Iar după aceea, la o zi sau două distanță, au venit alți prieteni, lor și Linda, el suedez, ea americană, ne știam de mult, și care mi-au propus să încerce ei să meargă cu o mașină cu care se gândeau că s-ar putea să îl poată aduce în sicriu. Și am acceptat, că nici nu prea știam ce să fac altceva. Au zis că vor folosi toată diplomația de care sunt capabili, și având în vedere că încă la acea vreme astfel de situații nu erau foarte bine reglementate, chiar au reușit să o facă. Le-am dat împuternicirea de care au avut nevoie și chiar au reușit să facă, astfel încât în mai puțin de o săptămână de la momentul accidentului am și putut să-l înmormântăm. La cât timp după aflarea veștii le-ați împărtășit copiilor că tatăl lor s-a stins din viață? A doua zi. În acea sâmbătă după masă eu nu m-am mai întors acasă, pentru că mi-era greu să dau ochii cu ei și mă tot gândeam cum să fac și cum să le spun, cum să le dau vestea. Pe lângă asta, eram pe telefoane cu Austria ca să clarificăm cu prietenul meu, și pe măsură ce ne mai dădea informații, aflam și noi mai multe și ne gândeam ce-i de făcut mai departe. Și a fost mama mea, pe care am chemat-o imediat să stea cu ei. Eu, cât am fost plecată la poliție, pe ei i-am lăsat singuri. Erau destul de mari, aveau 6 ani jumate și 8 ani și jumătate. Și apoi a mers un alt prieten să o aducă pe mama și pe fratele meu, din câte mi-amintesc. Și mama a trebuit să joace un rol, da, foarte, foarte dureros, îmi dau seama, de a fi foarte senină în mijlocul copiilor și de a-i liniști pe copiii care întrebau la fiecare câteva minute când vine tata acasă, ea știind că nu o să mai vină niciodată. Și eu am ajuns seara târziu acasă și a doua zi copiii m-au întrebat, tatăl tot nu venise. Și am zis, uite, nici nu ne ducem la biserică, stăm și așteptăm. Pentru că am vrut ca dimineața să decurgă așa cum decurgea de obicei. Adică mergem, luăm micul dejun. De obicei mergeam la biserică, atunci am spus, nu ne ducem la biserică, rămânem să așteptăm. Și la un moment dat i-am chemat pe amândoi și le-am dat vestea. Pentru că am zis că n-are rost să o mai... să mai prelungesc. Pentru mine era foarte dureros, trebuia să mă prefac și eu că totul este în regulă și să nu se vadă pe chipul meu nimic.
care să trădeze suferința aceea inimaginabilă pe care o aveam, că în mine practic totul urla și se revolta. Și le-am spus, începând cu povestea, era de fapt o realitate, și anume faptul că doar cu câteva luni înainte, mama unei prietene bune de-a fiicei mele, o femeie din biserica noastră, soția unui pastor, murise de cancer și fetița respectivă era doar cu câteva luni mai mare decât fetița mea și ele erau prietene și chiar am încercat să o ajutăm pe fetița respectivă și am mai chemat-o la noi să se joace ca să mai uite de necazul pe care l-a avut. Și am început așa, spunând că uite și mama Iuliei a plecat și Dumnezeu are grijă de toată lumea și are grijă și de copiii care rămân fără un părinte și cumva am început așa să-i pregătesc și să-i asigur de faptul că Dumnezeu are grijă de toți copiii și de toți oamenii, chiar dacă uneori îngăduie să se întâmple nenorociri în viața lor. Și după ce le-am făcut această încălzire, le-am dat vestea. Sigur că a fost un moment foarte dureros, că am plâns cu toții și am mers pe aceeași linie că Dumnezeu o să aibă grijă de noi. Nu știm ce se va întâmpla cu noi, nu știm cum va fi, nu știm cum vom merge înainte, dar Dumnezeu va avea grijă de noi. Ce v-au întrebat copiii? M-au întrebat multe. Au vrut să știe și cum s-a întâmplat, ce s-a întâmplat, și le-am spus ceea ce știam și eu puțin, că a dormit și că a intrat pe contrasens, că nu a suferit, că el a dormise și practic așa s-a dus direct în cer. M-au întrebat apoi în zilele următoare, ei și-au pus tot felul de probleme, știau că eu nu lucrez. Eu fusesem inginer timp de 8 ani înainte, a fost primul meu loc de muncă și eram deja de aproape 7 luni fără serviciu. 6 luni primisem ajutorul de șomaj, după aceea nu mai primeam nimic. Și noi eram mutați de un an într-o casă nouă pentru noi, veche, pe care o renovasem și mai aveam încă mici datorii la ea. Și ei m-au întrebat dacă avem ceva bani și din ce o să trăim. Ei și-au pus imediat problema. Bun, nu în acea zi, dar în zilele următoare. Și nu aveam economii, nici vorbă. Eu încă nu aveam un alt loc de muncă. Și mi-a venit o idee pe care am folosit-o imediat, pentru că mi-am dat seama că pe ei îi ajută, și anume le-am spus că vor primi o pensie de urmaș după tatăl lor și asta va veni în fiecare lună și ne va da bani în fiecare lună. Ei nu știau cât e de mare pensia respectivă, cât urma să fie de mare, că va ajunge sau nu va ajunge pentru cheltuieli, dar ei s-au liniștit, cu asta. Pe parcurs au intervenit alte și alte întrebări, însă cumva și-au exprimat și durerea față de dumneavoastră. Fata urma să meargă la școală sau chiar începuse școala în septembrie, tatăl nu o văzuse. Ce vă spunea fetița? Da, fiica mea, Cristina, a începuse clasa întâi și era foarte mândră de faptul că e la școală și școala era la doi pași de noi, era în capătul străzii noastre, acolo mergeau amândoi copiii. Băiatul era în clasa a treia și de-abia aștepta să vină tatăl ei ca să se laude că e școlăriță. Și durerea ei cea mai mare era că tatăl ei mult adorat nu văzuse școlăriță. Și mi se trezea de multe ori noaptea plângând, tata nu m-a văzut școlăriță. Și acum îmi provoacă emoție această amintire, pentru că împărtășam cu ea acea durere. Și spuneam, dar tatăl tău te vede acum și
E foarte mândru de ceea ce ești și de faptul că ești o școlăriță și încă una foarte bună. Dar copiii au suferit, însă cred că foarte mult i-a ajutat credința în Dumnezeu și pe ei. Pentru că de mici le-am vorbit și eu și soțul meu despre Dumnezeu, i-am dus la biserică, aveau și ei Biblia lor pentru ochișori micuți și deja știau că Dumnezeu este cel pe care te poți baza și care are grijă cumva de tine în așa fel încât să nu-ți fie rău, ci să-ți fie bine. L-au înțeles atunci pe Dumnezeu în momentele respective? L-au înțeles probabil parțial. Știam că mă urmăresc și de aceea aveam foarte mare grijă la modul în care mă manifestam în prezența lor. Și l-au înțeles în fiecare zi după aceea. Și cum mi-am dat seama de asta? A fost, de exemplu, odată când, la scurt timp după aceea, soacra mea, care vă dați seama că trăia durerea de a-și fi pierdut copilul la 35 de ani, mai avea un copil mai mare cu 10 ani, dar acesta era copilul care întotdeauna i-a adus foarte multă bucurie și mândrie și durerea era cu atât mai mare, pe lângă faptul că vedea că au rămas nepoții ei fără tată. Și la un moment dat, soacra mea a spus, mai bine nu s-ar fi dus în nicio străinătate, că n-ar fi murit. Și fetița mea de aproape 7 ani la vremea respectivă i-a spus, bunii, nu spune așa, pentru că Dumnezeu a îngăduit să se întâmple asta și dacă el a trebuit să moară atunci, ar fi murit și dacă ar fi rămas acasă. Eu am fost surprinsă, șocată de răspunsul unui copil atât de mic. Practic, acest răspuns al unui copil mic a devenit o credință foarte mare, copilărească, într-un Dumnezeu care este suveran, dar care are grijă de toți, așa cum încercam eu să le tot spun. Și s-au întâmplat pe parcurs lucruri care le-au întărit credința. De aceea eu sunt ferm convinsă că orice s-ar întâmpla în viața acestor copii ai mei, ei vor fi foarte puternici în credință, ancorați. Tocmai pentru că au experimentat pe pielea lor purtarea de grijă a lui Dumnezeu. Și nu doar că Dumnezeu a răspuns nevoilor lor, dar și mofturilor lor. Și am o mulțime de exemple, de lucruri pe care și le-au dorit, care nu erau neapărat okay, accesibile. Nu că accesibile, dar nu erau neapărat niște nevoi foarte mari. Era o dorință. De exemplu, își doreau amândoi să primească, să aibă și ei un training la ora de sport. Și eu le-am spus, păi aveți pantaloni, bluzele, combinați. Nu, mama, dar am vrea să avem și noi unul așa costum să arate la fel, ca așa au copiii când facem sport la școală. Și am zis, deocamdată aveți cu ce să vă îmbrăcați, atunci când o să pot, o să vă cumpăr. Și la, nu știu, câteva săptămâni după aceea am primit o notificare, am primit de la poștă invitație să mă prezint cam un pachet din străinătate. Și pachetul din străinătate era un pachet de la o cunoștință din Suedia. Noi fusesem plecați cu un an înainte cu corul de cameră al cărui dirijor fusese soțul meu pentru a strânge bani într-un turneu cu corurile pentru a înființa ceea ce ulterior a devenit Căminul Felix, un loc, un centru de plasament pentru copiii abandonați și copiii orfani. Și practic banii pentru construirea acestui complex de centre s-au strâns deja din aprilie 1990. Și am păstrat legătura cu câteva din familiile pe care le-am vizitat în acea perioadă de 2 săptămâni și una dintre fetele unei familii pur și simplu, la un moment dat, a simțit imboldul de a merge să cumpere ceva și să ne trimite un pachet. A fost singura dată când a făcut acest lucru. Și când m-am dus la poștă și am desfăcut pachetul, cum era atunci obiceiul în prezența ofițerului Avameșului,
Era un training pentru băiat, un training pentru fetiță și ceva pentru cel mic, pentru că între timp se născuse și copilul al treilea. Și am început să plâng, nu mi-a venit să cred. Vameșul s-a uitat la mine speriat că nu știa ce mi s-a întâmplat. N-aveam cum să-i explic lui și să înțeleagă, dar m-am dus acasă și le-am spus copiilor, uitați cât de mult vă iubește Dumnezeu. Nici măcar nu era o nevoie a voastră. Dar uite că Dumnezeu a vrut să aveți și asta, ca să vă arate cât de mult vă iubește. Nu a fost singurul moment în care Dumnezeu le-a arătat copiilor cât de mult îi iubește. Băiatul dumneavoastră și-a dorit foarte mult un calculator. Da, îți spuneam de povestea în care, într-adevăr, băiatul meu, în rugăciunea de anul nou, pe care obișnuiam să o avem ca familie înainte, rugăciunea lui a fost, Doamne, te rog să-mi dai anul viitor un calculator. Iar eu m-am gândit, bine, da, Dumnezeu lucrează prin oameni, eu nu am cum să-i ofer acest lucru și am spus, ok, Filip, dar să știi că eu nu am bani pentru calculator și încă nici nu eram familiarizată cu calculatorul, pentru că eu, deși eram inginer, la vremea respectivă noi nu folosisem calculator. Erau altfel calculatoarele la vremea aceea și el mi-a spus foarte senin că nu mi-a cerut mie, ci lui Dumnezeu. Deci era iarăși o credință copilărească și o rugăciune adresată de acest copil tatălui Dumnezeu. Și am și uitat de asta până într-o zi când m-a sunat un prieten care era directorul unei școli din Germania și care ne știa foarte bine familia, fusese la noi în casă, un canadian, în școala căruia soțul meu își petrecuse ultima seară din viață cântând studenților și vorbindu-le despre Dumnezeu și despre relația lui cu Dumnezeu, chiar înainte de a se întoarce spre casă. Și el m-a sunat odată și mi-a spus, uite, eu mi-am cumpărat un calculator nou și pe acesta vechi aș vrea să-l donez cuiva și m-am gândit că poate Filip ar vrea să-l folosească, are și jocuri, ar putea învăța să lucreze, acum calculatorul e viitorul și așa mai departe. Era vorba de anii 91-92. Da, deci asta a fost la începutul lui 92, da, când am primit acest telefon și iarăși mi-au dat lacrimile și i-am spus că de fapt el împlinește rugăciunea făcută cu credință de un copilaș de 9 ani. Și când i-am spus lui Filip că uite, m-a sunat Harry și că vrea să-ți trimită un calculator, n-a fost deloc surprins. Deci el, din momentul în care s-a rugat, el a și crezut că va primi acest calculator. Și a venit calculatorul puțin mai târziu și a avut ambiția și îndârjirea unui copil care își dorește foarte tare să învețe calculator, să-l studieze, să citească documentație, că a venit un colet foarte mare cu multe cărți, cu manuale în engleză, în germană, el cu puținul de engleză și germană pe care le știa, încerca să citească, să înțeleagă și apela și la fratele meu care era student în acest domeniu IT și de câte ori venea el acasă de la Timișoara unde era student, îl întreba și practic a descoperit de unul singur. De altfel, copilul nostru acum este adult și lucrează și este, în domeniul IT. Exact, și este profesorul meu în acest domeniu. Da, și și-a ales meseria asta, practic a fost o... Aproape aș zice că meseria l-a ales pe el. Da. Foarte frumos. Ați menționat de fratele dumneavoastră, v-a susținut familia în perioadele foarte grele pe care dumneavoastră le-ați trecut după decesul soțului dumneavoastră. Foarte mult m-a susținut familia, mama mea chiar s-a mutat la noi în perioada imediat următoare, pentru că eu urma să aduc pe lume încă un copil, m-am angajat foarte curând după aceea și mama m-a ajutat foarte mult cu copiii și așa și sprijin moral mi-a fost. Fratele meu era student, dar simțeam că am și din partea lui sprijinul de care aveam nevoie și am făcut un lucru foarte bun că nu m-am izolat și nu am stat acasă închisă să-mi plâng de milă, ci am acceptat foarte curând că a fost voia lui Dumnezeu să se întâmple și îl provocam pe Dumnezeu
cerându-i să îmi arate că într-adevăr este Dumnezeul văduvei și al orfanilor, așa cum scrie de foarte multe ori și promite în Biblie. Pentru că nu știam ce se va întâmpla și cum o să scoatem la capăt și ce o să se întâmple în viața mea. Dar voiam să cred că promisiunile lui sunt drepte și că el este credincios promisiunilor și mi-a dovedit cu vârf și îndesat acest lucru. Dar faptul că am ieșit în lume imediat după aceea și nu m-am lăsat copleșită de durere, cred că m-a ajutat și pe mine, i-a ajutat și pe copiii mei, pentru că nu prea îmi permiteam să stau să-mi plâng de milă sau chiar să plâng în prezența lor. Și știu că aveam discuții, de exemplu, cu Filip, că nu suporta să mă vadă îmbrăcată în negru. Și în România, eu știu, tradiția spune că trebuie să porți doliu, chiar dacă doliu e undeva în suflet, unii oameni comentează dacă nu te văd doar în negru. Și eu nu am purtat doar negru, pentru că am vrut, în primul rând, mi-am dat seama că ce e important este să am grijă să ne fie nouă în micuțul nostru univers cât mai bine și copiilor să le fie cât mai bine cu mine și să păstrăm această încredere în Dumnezeu că El ne poartă de grijă, nu să ducem cu noi, inclusiv prin îmbrăcămintea noastră, această revoltă împotriva unui Dumnezeu care ar putea să fie considerat crud. Ați menționat că familia noastră v-a susținut foarte mult. Fratele noastră, cu 8 ani mai mic decât dumneavoastră, era student pe atunci când soțul nostru a decedat și este acum în legătură directă cu noi, domnul Olimpiu Filip. Bună ziua! Da, bună ziua! Mă bucur tare mult că ați acceptat să intrați în direct cu noi și să ne răspundeți la câteva întrebări despre doamna Cherecheș Florica. Noastră o cunoașteți cel mai bine și ați observat-o din exterior în momentele cele mai grele și mă refer aici în momentul în care și dumneavoastră și dânsa ați aflat că soțul dânsei a murit. Cum ați văzut-o pe dumneavoastră, pe doamna Cherecheș, evoluția dânsei de-a lungul timpului? Am avut o relație oarecum atipică cu Florica, Ica, așa cum obișnuiesc eu să-i spun din copilărie. Mi-a fost și soră, dar în același timp mi-a fost și un fel de mamă, fiind cu 8 ani mai mare ca mine, întotdeauna a fost persoana care mi-a purtat de grijă. Și cumva relația cu fostul meu cumnat, cu Relu, a fost una deosebită, pentru că am avut parte de vreo câțiva ani în care stăteam, cred că, mai mult eu cu el decât Florica, perioada în care Florica era studentă la Cluj, stătea la socrii, iar el se mutase la Oradea să prindă un post, că atunci erau repartițiile, și prinsese un post la Oradea și stătea și el la socri, așa că aveam ocazia să stau eu împreună cu el și a fost o perioadă foarte bună pentru dezvoltarea mea personală. Și lucrul ăsta m-a făcut să iau întotdeauna ca și un model de familie, mai ales că noi proveneam dintr-o familie destul de dezechilibrată și văzându-i pe ei întotdeauna mi-au fost un exemplu. Când a fost acel moment, în primul răvoce, așa cum vorbim rar despre momentele acelea, însă sunt pline de emoție și acum și foarte proaspete în mintea mea. A fost un șoc pentru dumneavoastră și pentru întreaga familie, implicit pentru doamna Cherecheș și copiii dânsei. Da, era vremea când obișnuiam să mă duc la ei la baie, pentru că noi încă nu aveam posibilitatea aceea. Erau și ani în care nu toată lumea avea baie cu apă caldă acasă. Și erau sâmbătă, mergeam mai repede, terminasem cu munca și am zis că mă duc până la ei să fac o baie. Eram student, venit acasă să-mi ajut părinții și ea nu era acasă. Ulterior aflasem că ea era chemată la poliție ca să-i se dea vestea cea tristă. Erau doar cei doi copilași acasă, 9-7 ani, singuri acasă. Mi s-a părut ciudat din start, așa că am stat cu ei mai mult timp, au trecut ore, până când la un moment dat să mă sune cineva din vecini să mă spună că Florica e acolo și să mă duc până acolo. Și știind că l-așteptau să vină acasă pe Relu, au început să-mi treacă repede prin minte tot felul de scenarii. A fost
greu acel moment când am văzut-o prima dată. Probabil că a fost momentul când am văzut-o cel mai doborâtă, cel mai lovită, deși cu demnitate, însă de acolo încolo am văzut-o urcând continuu dintr-o groapă foarte adâncă. Nu s-a dat niciodată bătută. Ce ați învățat de-a lungul timpului de la sora dumneavoastră? E o întrebare foarte, cu un răspuns foarte vast și lung. Probabil că ambiția, dorința de a lupta, de a nu te da bătut niciodată, vorba aceea, nu contează de câte ori caști, de câte ori te ridici, curajul și credința ei de a se încrede pe deplin în Dumnezeu, indiferent de circumstanțele prin care treci, că nu te dai bătut, nu încerci să te răzvrătești împotriva lui Dumnezeu, dorința de a sta aproape și de a te încrede în El indiferent ce, o luptătoare, de nici nu știu câte ori a început-o de la capăt în viață, i s-a resetat viața de mai multe ori și mereu, mereu și-a reinventat cumva viața dintr-o poziție în care era o soție în poziția aceea confortabilă, în care soțul făcea cam totul pentru tine, tu te bucurai să-l susții, a ajuns să fie ea vârful de lance, să se implice în relații, în provocările vieții și să facă lucrurile să se întâmple, trecere care nu i-a fost ușoară, însă pentru mine a fost un exemplu. Doamna Cherecheș vă aude, este emoționată de ceea ce dumneavoastră spuneți. Puteți să-i transmiteți un mesaj? Ce pot să zic decât că o iubesc? Cumva avem un cod al nostru în care comunicăm vis-a-vis de lucrurile astea, cum zic, nu prea povestim despre ele, nu avem contexte potrivite în care să povestim, însă oarecum punctăm rănile care le-a avut în sufletul ei, probabil că s-au vindecat, dar au rămas cicatrici și astea cumva eu le văd ca și datele acelea din an care mi-aduc amintiri de acest gen. 7 martie, ziua când era onomastica lui Relu, era 19 iulie, ziua nunților, 27 septembrie, ziua decesului și toate astea cumva le punctăm așa într-un limbaj fără cuvinte, în general prin a face curățenie la mormânt, prin a trimite o floare, câte un scurt mesaj în care să arăți că n-ai uitat. Mulțumesc, da, mulțumesc tare mult pentru sinceritate. Se vede clar că există o legătură puternică între dumneavoastră și doamna Cherecheș și că ați trecut împreună la bine și la greu, peste multe obstacole în viață. Mulțumesc tare mult! Cu plăcere, bucuria mea! Sănătate multă! Da, copilăria dumneavoastră împreună cu fratele dumneavoastră a fost presărată de multe provocări și este o altă poveste. Nu avem timp să luăm fiecare detaliu în parte. Ați fost o persoană muncitoare din copilărie. Nu v-ați petrecut verile în tabere, ci v-ați ajutat părinții. Și ați fost un copil model. Părinții mei munceau foarte mult și eu îi ajutam foarte mult. Și într-adevăr nu am avut parte de concedii împreună, foarte, foarte puține. Cred că mi-amintesc doar un concediu când eu aveam 13 ani la mare, da, și deci fratele meu avea 5 ani. În rest doar muncă, muncă. Eu, după ce veneam de la școală și mă ocupam și de fratele meu, apropo de ce a învățat de la mine, păi literele, să scrie, să citească, să socotească, în primul rând. Dar după aceea mă duceam întotdeauna la mama să o ajut, că lucra la alimentara și nu prea avea vânzătoare și trebuia să o ajut foarte mult, lucram acolo. Dar, din păcate, a fost o copilărie tristă. Eram singuratică, nu prea aveam prieteni și pentru că aveam foarte multe alte preocupări, eram foarte serioasă pentru vârsta mea, dar și pentru că duceam cu mine
o povară, aceea tensiunilor din casă, scandaluri adesea și de multe ori adormeam cu frică pentru mama de ce i s-ar putea întâmpla. Scandaluri din partea tatălui? Din partea tatălui, violent. Care din păcate uneori pe fondul... Era un om foarte bun, care știu că ne iubea. Cu noi n-a avut treabă niciodată, dar, nu știu, se enerva pe fondul consumului de alcool și atunci... Devenea violent. Devenea violent cu mama. Da, un episod trist din viața dumneavoastră. Cumva fiecare etapă v-a făcut mai puternică, deși e foarte mult spus. Vă văd o persoană integră și foarte puternică. Mi-aș dori să trecem fugitiv prin toate etapele pe care dumneavoastră le-ați parcurs după moartea soțului dumneavoastră. Așa că vă rog pe scurt să-mi spuneți practic ce s-a întâmplat imediat la o săptămână după ce soțul dumneavoastră a decedat. La o săptămână după aceea eu am acceptat o provocare profesională, aceea de a preda blocflöte, acesta este un fel de flaut, la Facultatea de Muzică, a ceea ce astăzi este Universitatea Emanuel din Oradea, unde soțul meu urma să fie profesor. El a militat pentru înființarea acelei facultăți, a participat la admiterea primilor 10 studenți, dar n-am mai apucat să le fie profesor. Le-am fost eu timp de 4 ani și le-am predat materia după metoda pe care el a făcut-o. Apoi, după alți 4 ani, pentru că nu mai puteam să continui acolo, fiindcă mi s-a spus că ar trebui să fac și eu facultatea de muzică pentru a rămâne în continuare și să pot să predau, având în vedere că începea procesul de acreditare a universității, am refuzat asta și am început, m-am reorientat și am făcut traduceri din limba engleză. Momentul acela a fost și momentul în care Filip, băiatul meu, care avea vreo 12-13 ani la vremea respectivă, m-a învățat să lucrez la calculator. 4 ani am făcut traducere, m-am recăsătorit după 2 ani și am avut, ne-a dat Dumnezeu încă un copil, al 4-lea copil. Și am rămas, deci, după acel stagiu de 4 ani de traducător, practic am rămas cu copilul acasă timp de 2 ani. După ce a expirat concediul de 2 ani, am vrut să mă întorc. Mi s-a spus că nu se poate pentru că acolo unde lucrasem erau probleme financiare, nu mai puteau să susțină angajarea mea. Mi-am tot căutat de lucru, aș fi vrut ca traducător, mi-a plăcut foarte mult, traduceam din engleză, iar pentru că nu s-a putut, până la urmă, la sfârșitul unui alt an de căutări, mi s-a oferit să înființez și să conduc o societate de microfinanțare care urma să ofere cursuri de antreprenoriat, credite și consultanță femeilor aflate în dificultate și familiilor acestora pentru a-și înființa sau dezvolta o mică afacere. A fost foarte mare provocarea. Recunosc acum că nu eram pregătită din punct de vedere profesional sau al experienței acumulate în domeniul financiar sau antreprenorial, dar atunci când mi s-a spus că este pentru femei în dificultate, mi s-au aprins toate beculețele și am considerat că acesta este modul în care eu acum pot să încurajez alte femei și că trebuie să fac acest lucru. Și am și făcut-o, am acceptat provocarea, am învățat enorm de mult, mai mult decât aș fi crezut vreodată că vreau să învăț sau pot să învăț. Și am înființat Asociația Integra România, am început programele noastre în doar câteva luni, am avut la cursuri vreo 2000 de persoane, am dat microcredite, consultanță. 12 ani ați stat. Timp de 12 ani am fost directorul acestei asociații, dar după 8 ani, în 2008, mi s-a oferit o altă șansă, o altă provocare, aceea de a intra în politică. Nu mă gândisem niciodată să intru în politică, nici nu prea aveam cultură politică, dar după 8 ani de Integra deja eram destul de implicat în viața comunității, deja noi ne extinseserăm și spre alte domenii, cursuri, dezvoltare comunitară, incluziune socială
Și mi-am dat seama că la un moment dat ai nevoie și de politic pentru a-ți susține anumite inițiative. Am participat chiar în două grupuri de lucru pentru a elabora două legi, care astăzi sunt legea societății de microfinanțare și a economiei sociale. Și am acceptat această provocare la invitația domnului Ilie Bolojan, care era candidat atunci și a devenit primarul municipiului Oradea, iar eu am devenit nu doar consilier local, dar președinte al Comisiei Sociale și mi-am suflecat mânecile și foarte rapid am început să rezolv din problemele comunității, creșterea capacității creșelor, proiecte europene pe infrastructură socială și așa mai departe. La scurt timp ați devenit viceprimar în municipiul. Da, am avut și, nu la scurt timp, după 3 ani și ceva am devenit viceprimar, o scurtă perioadă am fost și viceprimar, deci am avut și această experiență de executiv în administrație, după care din 2012 am fost timp de 8 ani parlamentar, membru în Comisia pentru învățământ, am fost vicepreședinte al comisiei ultimii 4 ani, înainte am fost secretar și am fost preocupată în mod special de creșterea numărului de consilieri școlari pentru orientare școlară pentru copiii de gimnaziu și pentru dezvoltarea învățământului profesional, recunoscând nevoile României de oameni care să știe o meserie, nu doar de oameni care să aibă diplome și să nu știe să facă nimic sau pe care piața muncii să nu le poată absorbi. Și acum, din martie, sunt președinte al Autorității Naționale pentru Drepturile Persoanelor cu Dizabilități, Copii și Adopție. Și, într-adevăr, aici această structură este foarte complexă, pentru că numai când spui titlul și mi-a luat și mie ceva timp până când am învățat, e toată problematica persoanelor cu dizabilități, a copiilor, a adopției. Eu, ca deputat, membru în Comisia de Învățământ, am avut inițiative pe plasament, pe adopție, pentru că am fost întotdeauna preocupată de a le oferi copiilor o viață cât mai bună și în mod special de a le oferi tuturor copiilor abandonați o familie în care să crească armonios. Și am zis, tot ce pot să fac eu ca deputat, voi face pentru a se realiza acest lucru. Și apoi, interesant cum acele prevederi legislative, acum le punem în aplicare și acum, din poziția executivă, am lucrat împreună cu echipa extraordinară pe care o conduc la normele pentru aplicarea legii și deja vedem rezultatele foarte bune. Și eu sper cu ajutorul lui Dumnezeu că în acest an vom avea un număr record de adopții. Oricum a crescut exponențial numărul copiilor adoptabili, familiile care primesc atestat de adoptator și ele sunt tot mai multe, pentru că s-au făcut niște modificări care să reducă durata, care să nu țină copiii să îmbătrânească în sistem. Copiii odată intrați acolo trebuie să iasă cât de repede și să ajungă într-o familie cât se poate de repede. Care este viziunea dumneavoastră în cadrul autorității pe care o aveți pe termen mediu, lung? În primul rând, de a trata cu respect fiecare persoană de care ne ocupăm. Oamenii care lucrează în acest domeniu trebuie să aibă drag de oameni, trebuie să aibă empatie, pentru că lucrăm într-un domeniu extraordinar de sensibil și putem noi face legi și proceduri și metodologii și o mulțime de alte acte normative, dacă ele nu sunt însușite și aplicate până la ultimul om care lucrează în sistem, degeaba le-am făcut. Pentru că atunci când ai de-a face cu o persoană cu dizabilități, poate nici nu se poate exprima, dar îi vezi suferința sau îi știi, îi cunoști problemele și nevoile, trebuie să o tratezi ca și cum ți-ar fi cel mai apropiat membru al familiei și să încerci să-i alini suferința dacă o are sau să-i împlinești nevoile pe care le are pentru ca să se simtă și el valorizat. Aș vrea foarte mult să ne deschidem lumea și țara către persoanele cu dizabilități, să le oferim acces la lumea noastră. Din păcate, nu-i prea vedem, nu-i auzim pentru că nu au loc printre noi, pentru că societatea de multe ori îi respinge.
pentru că nu-i înțelege, pentru că se teme de ei, pentru că nici nu știu de ce. De aceea avem probleme cu integrarea copiilor cu nevoi speciale în învățământul de masă. De aceea copiii cu nevoi speciale nu sunt invitați la zile de naștere ale celorlalți copii, că s-ar putea să aibă, eu știu, un comportament mai altfel. E foarte important nu doar să vorbim despre societatea inclusivă, ci chiar să facem fiecare ce ține de noi, să avem un pic mai multă înțelegere și omenie, zic eu, pentru aceste persoane. Mă preocupă foarte mult și angajarea persoanelor cu dizabilități. Asta pentru că îi ajută și pe ei să se simtă utili, să mai uite de problemele pe care le au. Și pentru că prea des ne uităm la o persoană cu dizabilități și vedem doar dizabilitatea. Și nu vedem multitudinea de abilități pe care acea persoană le are. Pentru că e posibil să fie o persoană cu dizabilități care așa este din naștere, dar este posibil să avem persoane care în urma unui accident au ajuns într-un fotoliu rulant și care și-au făcut școli și știu foarte multe și ne uităm la ei uneori poate cu dispreț și asta aș vrea să se schimbe. Aș vrea atât de mult să ne schimbăm mentalitatea și să fim un pic mai înțelegători, să avem răbdare. Când o persoană cu dizabilități trebuie să urce într-un autobuz și are nevoie de ajutor, să oferim acest ajutor. Nu să spunem, lasă că vine un alt autobuz, că eu acum mă grăbesc, sau mai știu eu lucruri din acestea. Să fim empatici. Un copil cu dizabilități să poată să aibă acces într-un loc de joacă, să aibă și el măcar, eu știu, ceva pe care să se poată da ca și ceilalți copii, nu doar să fie un spectator și în sufletelul lui să fie durerea că ar vrea și el să se dea pe ceva și că nu are nimic potrivit pentru el. Adică, poate că uneori e nevoie doar de ceva în schimbarea mentalității. Alteori sunt lucruri care necesită un efort, poate financiar, un efort de voluntariat. Încurajez foarte tare voluntariatul. În momentul în care mergi și vezi și conștientizezi nevoile, parcă te transformi și vrei și tu să faci ceva pentru aceste persoane. Și cred că fiecare dintre noi are ceva de dăruit. Cu siguranță. Cum o vedeți peste 5 ani? Nu știu exact unde voi fi peste 5 ani. Eu am luat-o de la capăt de 7 ori, am fost și șomer și m-am obișnuit deja să iau lucrurile așa cum vin, să nu fac planuri pe termen lung, ci să trăiesc fiecare zi ca și cum ar fi ultima în zona în care activez, dar pe de altă parte să lucrez ca și cum aș mai avea încă mult și să fac planuri pe plan profesional ca și cum aș sta acolo încă foarte mult. Vreau să fiu acolo unde mă vrea Dumnezeu la momentul potrivit, pentru că eu știu că întotdeauna cu credință în Dumnezeu, cu încredere în mine și cu muncă multă, voi fi în stare întotdeauna să o iau de la capăt. Motoul dumneavoastră pe care l-ați aplicat din totdeauna. Mulțumesc tare mult pentru acest interviu, mulțumesc pentru exemplul dumneavoastră, să vă dea Dumnezeu sănătate și succes în continuare. Mulțumesc! Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi, vă aștept și data viitoare la aceeași oră când vom descoperi împreună o altă poveste de viață impresionantă. Până atunci, trăiți viața cu folos. Numai bine!